La inițiativa chestorului Camerei Deputaților Mircea Drăghici, ministrul Sănătății Nicolae Bănicioiu a vizitat județul, acesta fiind primit cu produse tradiționale de gazda evenimentului. Bănicioiu s-a arătat mulțumit de activitatea cadrelor medicale de la Spitalul Municipal Curtea de Argeș. Pot spune că se întâmplă lucruri bune, sunt mulțumit de conducerea spitalului, faptul că reușesc să găsească soluții, chiar dacă sunt multe alte greutăți și sunt convins că de-a lungul vremii v-ați întâlnit cu tot felul de vicisitudini ale sistemului, ca să le numim așa, dar iată că printr-un management echilibrat, cu o atenție mai sporită față de cum se cheltuiesc banii, ați reușit să tratați pacienții în mod corespunzător. Medicii am văzut că au tot ceea ce aproape tot ceea ce ne trebuie și eu am asigurat-o pe doamna manager că de acum încolo poate conta și pe noi, pe Ministerul Sănătății. Ministrul a remarcat contribuția pe care deputatul argeșan Mircea Drăghici a adus-o pentru bunul mers al Spitalului Municipal. De asemenea, vreau să remarc și sprijinul pe care deputatul Drăghici și cu primarul Diaconu de la Cort de Spitalului. M-a bucurat să văd că aveți acele truse noi aduse prin contribuția deputatului și mă bucură să văd partea de reabilitare și îndemnul meu este acela de a vă încuraja și de a merge tot înainte, că mergeți pe calea cea bună. Le spuneam înainte la întâlnirea cu medicii, cred că investiția în acest spital este cea mai înțeleaptă investiție pe care o poate face administrația locală și, încă o dată, succes! Unul dintre motivele pentru care ministrul a fost adus în județ este acela că se dorește ca Spitalul Valea Iașului să devină spital regional de profil. Nu puteam rata ocazia să nu viziteze Spitalul Sfântul Andrei de la Valea Iașului, pe care intenționăm să îl ridicăm în grad pentru a fi centru de referință, poate anul ăsta, dacă nu maximum anul viitor. Și, bineînțeles, Spitalul Municipal de la Curtea de Argeș, un spital modern care a avut parte de multe investiții în ultimii ani și care a urcat pe parcurs de asemenea în grad. Ambele spitale s-a văzut foarte clar că nu au arierate, deci au un management demn de urmat de către orice alt spital din România. Știți că sunt foarte rare spitalele în România unde arieratele nu există și plățile sunt la zi.